Era o zi de duminică. Eram la TV și tocmai începea Mr. Bean, desenul. Episodul a început puțin ciudat, deoarece Mr. Bean avea cravata verde, iar muzica de început suna destul de ciudat. Am început la casă, tipică a lui Ben. El avea o față fără expresii, fără a clipi. Stătea pe canapea la TV. Chestia era că TV-ul era cu purici. Iese afară în fața ușii. Dintr-o dată ecranul se face negru pentru vreo 5 sau 4 minute. Am schimbat canalul, dar la toate ecranele era negru. Am crezut că s-a tăiat cablul, dar imaginea a revenit, doar că Bean era mort. M-am speriat foarte tare, dar dintr-o dată apare un tip care era tot Bean, doar că avea cravată verde, ca la început. Când a început, genericul părea scris invers.